Bună dimineața, bună ziua, bună seara! Haideți să descoperim noi istorii din Biblie. Alte învățături despre rugăciune. Rugăciunea înseamnă a sta de vorbă cu Dumnezeu. Iisus vrea să vorbim despre toate lucrurile. El dorește să fie cel mai bun prieten al nostru. Uneori, în timp ce ne rugăm lui Dumnezeu, ni se pare că nu se întâmplă nimic și că El nu ne ascultă. Dar lucrul acesta nu este adevărat. Dumnezeu ne ascultă întotdeauna. Uneori, prin răspunsul Lui la rugăciunile noastre, El ne îndeamnă să așteptăm și să nu ne pierdem niciodată nădejdea, pentru a-și învăța ucenicii că trebuie să stăruie în rugăciune și să nu se dea bătuți niciodată. Iisus le spuse pilda cu văduva stăruitoare. Era odată un judecător hain care nu se temea de nimeni, nici măcar de Dumnezeu. Într-o zi o văduvă săracă îi ceru ajutorul într-o pricină avută cu cineva care încerca să o înșele. La început judecătorul nu îi dădu atenție, însă femeia nu avea pe nimeni care să o ajute. De aceea continuă zi de zi să implore ajutorul acestui judecător. În cele din urmă, sătul de insistența femeii, judecătorul se lăsă înduplecat și îi făcu dreptate. Dacă în felul acesta lucrează un judecător hain, gândiți-vă cu cât mai mult ascultă Dumnezeu rugăciunile. El care este un tată bun, El este plin de iubire și pentru oameni și gata întotdeauna să-i ajute. Familii destrămate. Uneori soțul și soția se ceartă și își strică familia și casa. Ei se despart, iar lucrul acesta se numește divorț. Toți cei din familia aceea suferă și, de asemenea, copiii sunt cei mai loviți de soartă. Când unul dintre părinți părăsește căminul, cei mai mulți dintre copii se simt ca și cum întreaga viață ar fi a lor. Nici vorbă însă de așa ceva. Uneori mama și tata aleg să nu mai locuiască împreună și pot fi multe motive pentru care să conducă la o asemenea hotărâre, însă copiii nu sunt niciodată vinovați pentru despărțirea părinților. Iisus știa că divorțul poate aduce durerea în viețile oamenilor. El știa că într-o căsnicie apar momente când soțul și soția nu mai vor să trăiască împreună. Este oare îngăduit unui bărbat să-și părăsească nevasta pentru o pricină oarecare? Îl întrebă într-o zi fariseii. Iisus le răspunse că Dumnezeu a pus împreună un bărbat și o femeie, astfel încât cei doi să alcătuiască un singur trup. Însă aceștia mai întrebară de ce îngăduia atunci legile lui Moise ca oamenii să se despartă totuși. Din pricina inimilor voastre nesimțitoare și împietrite, le spuse Iisus, legea va îngădui să vă părăsiți soțiile. La început însă Dumnezeu nu a dorit să se întâmple așa ceva. Atunci când un bărbat și o femeie ales să se căsătorească, ei își făgăduiesc să fie întotdeauna alături până la moarte. La auzul a unor asemenea vorbe, ucenicii i-au spus lui Iisus: dacă așa stau lucrurile, poate că uneori este mai bine să nu te căsătorești. Aveți dreptate, le spuse Iisus. Nu toți trebuie să se căsătorească, dar căsătoria care dăinuie o viață întreagă este cu adevărat dar de la Dumnezeu. Iisus încercă să ocrotească familiile, iar prin această grijă a lui nu făcea altceva de fapt decât să se îngrijească de copii. Mulțumim, mulțumim, mulțumim. Uitați aici judecătorul și bătrâna, văduva. Lăsați copiii să vină la mine. Da, în Biblie este un capitol așa cum se numește canalul nostru. Lăsați copiii să vină la mine. Iisus este cel mai bun prieten al copiilor. Odată le povesti ucenicilor săi că îngerii care veghează asupra copiilor văd întotdeauna pe Dumnezeu în ceruri.
Copiii sunt foarte încrezători și deosebit de prețioși pentru Dumnezeu. În ochii lui, fiecare copil este o comoară neprețuită. Părinții care i-au ziseră pe Iisus predicând știau asta, așa că într-una din zile un grup de mame și tați își aduseseră copiii la Iisus, rugându-l să-i atingă cu mâinile lui și să se roage pentru ei. Însă ucenicii îi goniră răstindu-se la ei. Plecați de aici, învățătorul are nevoie de odihnă. Nu irosiți timpul. Are el treburi mai însemnate decât să se joace cu copiii voștri. Dar Iisus se necăji pe ucenici. El le spuse hotărât: nu alungați copiii, lăsați-i să vină la mine. Și arătând spre copilași, el își privi ucenicii și îi învăță încă o lecție despre împărăția lui. Împărăția cerurilor este a celora care se încred în Dumnezeu și sunt gata să primească darurile lui ca fiecare dintre copiii aceștia. Doar cei care se arată curați asemenea unui copil vor intra în ea. Apoi Iisus, punându-și mâinile peste ei, atinse capetele tuturor copiilor adunați în jurul său, după care îi îmbrățișă și îi strânse aproape de el, șoptindu-le ceva și făcându-i să râdă. Mamele copiilor prinseră și ele a zâmbi atunci când odrazele lor le alergară înapoi în brațe. Ucenicii care priveau se alăturară și ei voioși. Ucenicii care priveau se alăturară și ei voioșiei generale. Mai mult decât oricine altcineva, copiii știau ce voise Iisus să spună prin vorbele: veniți la mine. Mulțumim și pentru istoriile de astăzi. Haideți să zicem: Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este mărirea și puterea și împărăția a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amen. Îngerașul meu, ce mi te-a dat Dumnezeu, totdeauna fi cu mine și mă învață să fac bine. Eu sunt mic, tu fă-mă mare. Eu sunt slab, tu fă-mă tare. În tot locul mă însoțește și de rele mă ferește. Mulțumim. Vă binecuvântez, vă îmbrățișez și ne vedem cu noi istorii.